Legenda turnului Eiffel, povestea simbolului Parisului. Se spune că, de mult, Parisul era un oraș magic, dar îi lipsea un semn al măreției sale, un monument care să vorbească lumii despre frumusețea și ingeniozitatea francezilor. Atunci a apărut Gustave Eiffel, un inginer îndrăzneț, care a vizitat turnul uriaș din fier, mai înalt decât orice văzuse Franța vreodată. Oamenii nu l-au crezut, unii au spus că ideea e nebunească, alții că turnul va fi urât și va strica orașul. Dar Eiffel nu a renunțat. Legenda spune că, într-o noapte, vizitând Parisul luminat, el a văzut în fața ochilor o dantelă uriașă din fier, ridicându-se spre cer. Dimineața și-a desenat visul, iar din cel vis s-a născut turnul Eiffel. În ziua inaugurării, când turnul era de 324 de metri, a fost gata. Parizienii au rămas fără cuvinte. Turnul care fusese criticat înainte a devenit brusc inima Parisului. Și legenda mai spune că turnul Eiffel șoptește povești în fiecare noapte când se aprinde luminile sale. Pe vârf, vântul poartă dorințele celor care îi privesc și le transmit înapoi ca noroc. Iar cine vede turnul luminat spre prima dată și își pune o dorință, are mai șanse să îi împlinească. Astăzi turnul Eiffel este nu doar un monument, ci simbolul iubirii, al curajului și a viselor care devin realitate.